primele roade ale propovăduirii Domnului, câteva femei, Maria Magdalena, Maria lui Iacov și Salomea. În acele clipe de groază, orice om care mărturisea pe Iisus putea fi pedepsit cu moartea. Chiar unul din ucenici se lepăda cu jurământ că nici nu l-a cunoscut pe Iisus. A părut pentru o clipă că s-a terminat cu creștinismul. Dar vine îndrăzneala de unde nimeni n-ar fi bănuit. De la niște femei. Mironosițele, care au ridicat primele steagul creștinismului, vestind învierea Domnului. Ele iubeau pe Iisus, fiindcă El le-a ridicat la o nouă înțelegere despre viață și le-a dat curaj ca să meargă pe urmele Lui până la sfârșit. Iar pentru acest lucru, El le-a făcut primele vestitoare ale învierii. Având acum dovada învierii, toată împotrivirea nu mai însemna nimic. Toată frica a fost înlăturată pentru totdeauna.